Asta e misiunea a doua din GTA San Andreas. Am mers la Ryder acasă. Hey man, hey. Toate de-astea. Intrăm în mașină. Da, se pare că trebuie să merg la coafăr. La coafăr, să-mi fac frează. Aoleu, dar ce bine conduc. E cel mai bun eu. Am ajuns. Ia să mă duc înăuntru. Ia, alu. Bună ziua, tata, ia fă-mi și frează. Cred că o să-mi fac un flat top. Cred că e cea mai mișto. Hai că am găsit-o. Mersi, tata, așa rămân. Ia, hai să ies afară că mă așteaptă Ryder. Și acum trebuie să merg la pizzerie, mi-e o foame de mură. Shit, tu e shit. No respect. Da, trebuie să merg la pizzerie. Hai să dau mai departe, m-am săturat. Haide mă, nu merg.